Astăzi, în ședința de Consiliul Local al municipiului Drobeta Turnul Severin, s-a deslușit problema lucrărilor de la Schela și Dudaș, Valter și Calea Banoviței. Astfel, face ce face și se pare că Gherghe intră în vizorul presei, normal al celei ce nu participă la scenariile de muiat inim pe bani publici. Astfel, procedurile sunt aproape înțepenite pentru reabilitarea arterelor rutiere din Dudașul Schelei, Schela, Calea Banoviței și Valter Mărăcineanu, pentru că Gherghe ar vrea ca o mare parte din acești bani să meargă iarăși la parcuri și parculețe și nu orice parc, parcul care deja a înghițit 17 miliarde de lei vechi și încă mai înghite. Cu toate că arată mai rău decât înainte de așa zisa reabilitare făcută de o societate abonată la contractele primăriei, pe care însuși Victor Ponta o arăta cu degetul, inclusiv prin turceni și rovinari, ca abonată la bani public. Acum se vor încă 2 miliarde de lei să fie înghițite de așa zisa lucrare de reabilitare. Astfel, viceprimarii Liviu Nicolice și Daniel Cârjani i-au pus lui Gherghe o glindă la nas, arătând public cine este Gherghe, fostul milițian. Să încerc să fiu foarte concis. Ne amintim cu toții că la ședința de buget de pe luna februarie, în ședința ordinară, au fost mai multe amendamente pe care s-au propus de către mai mulți consilieri locali și eu m-am numărat dintre ei. S-a propus alocarea de sume de bani pentru a se efectua reparații la străzile din cartierele mărginaje din municipiul Drobeta Turnul Severin. La momentul acela v-am amintit foarte bine, cred că a fost unanimitate și cu unanimitate s-au aprobat aceste amendamente. Printre sursele de finanțare au fost și cei 2 miliarde de la obiectivul de investiții reabilitare Parc Traian. Sau 2 miliarde de acolo pentru a se direcționa către aceste reparații. Ei, până în acest moment nu s-au făcut pași concreți în a se realiza aceste reabilitări și vă propun să aprobăm acest proiect de hotărâre cu un amendament fără capitolul 67, suplimentarea fondurilor la obiectivul de reabilitare Parc Traian cu suma de 200.000 de lei și fără capitolul 70, suplimentarea obiectivului de investiție amenajare domeniul public în municipiul Drobeta Turnul Severin, inclusiv PT, cu suma de 50.000 de lei, urmând ca și acestea să le aprobăm într-o ședință viitoare, dar mai întâi să se facă demersuri concrete, să se demareze lucrările la reabilitarea străzilor din zonele mărginașe și să se înceapă procedurile de licitație la parcarea de la Spitalul Județean, unde tot noi am aprobat banii, iar până acum, de asemenea, nu s-au făcut demersuri concrete în acest sens. Și cred că este un sentimentul tuturor consilierilor, pentru că toți am fost de acord cu acest amendament atunci. Pentru public, în această ședință, să facem cele reabilitări. Și e o plăcuține și a dumneavoastră, care ați făcut-o în fața cetățenilor. E punctul noastră de vedere. Dacă dați voie și mie să intervin, vă rog frumos. Mie mi se pare că sunt niște lucrări în continuare acolo, se execută lucrări, inclusiv la statuie, și vreau să vă spun că parcul arată oribil, adică mie nu mi se pare că acel parc este terminat. Și dacă s-au dus niște miliarde bune, am înțeles că 17 miliarde, o să vă rog pe cei de la investiții, în ședința următoare, să ne prezentați și nouă, și devizul, și lucrările pe care s-au dat acei bani, ca să știm ce s-a întâmplat. Să mai venim cu 2 miliarde acum și să mai continuăm acele lucrări, eu cred că... Dar vă rog frumos. Consiliul, când s-a aprobat bugetul, s-a propus diminuarea sumei de la acest parc cu 200.000. Eu am termen oficial luna viitoare, deci în iunie, am punere în funcțiune a parcului. Neavând bani, mă văd în Deci, în dreptate, parcul nu s-a terminat. Lucrează, la statui. Și mai sunt? Da. Ce fază de realizare este parcul? 90%. 90%. Ce înseamnă ca bani? 90%. Câți bani înseamnă? 90% din cât? 3 minute dau telefon. Nu, spuneți cât a costat parcul, contractul. Spune domnul primar de valoarea contractată. Care a fost valoarea contractată? A început anul trecut, se termină anul. Valoarea contractată, domnul Manafu, nu termenul când a început. Nu vorbi românește? 3 minute. Da. Haideți să nu intrăm, domnul Nicolice, haideți să nu intrăm în discuții. Nu să nu intrăm, domnul... Este un contract să se putem să le cerem particular. Sunt banii să le cerem. Noi aici ne jucăm și girăm niște hoții, intrăm acum la raportul Curții de Conturi sau la diverse. Unde vreți să intrăm? Când doriți să intrăm în discuție? Păi vorbim despre banii severineilor. Dumneavoastră nu sunteți la fel ca și mine și ca și ceilalți responsabili. E un contract semnat, e un contract asumat. În momentul în care sunt probleme,
să răspundă cine a semnat și cine cei de la companie. Asta le cer și eu, să ne spună și nouă pe ce ridicăm și pe ce aprobăm noi aici în ședința de Consiliu. Haideți, știți unde e problema? Noi am aprobat o sumă pentru contract, s-a semnat. Acum, în momentul ăsta, data trecută am luat bani, neștiind de unde luăm, din păcate, ăsta trebuie dus la punct. Din altă zonă trebuie să găsim bani, să le ducem unde avem nevoie. Dar dintr-un contract semnat, asumat, nu putem schimba regulile în timpul jocului. Este clar, un contract asumat trebuie dus la capăt. Dacă îți bani mai puțin și la o licitație nu s-a câștigat cu bani mai puțin, asta este. Dacă s-a câștigat cu banii care s-au licitat, trebuie să plătim până la capăt. Eu cred că aici e problema. Deci nu intrăm în detalii cum s-a făcut, dacă s-a făcut. O singură solicitare am către cei care se ocupă de procedurile de licitații, cei care se ocupă de demararea lucrărilor la reparații la cartierele mărcinașe. Un termen public, de față cu camerele de la vederi, când se demarează procedurile și când se preconizează să începe lucrările, repet, vorbesc de reparații la Gura Văii, la Schela Gradovei, la Ludașul Schelei, Banovița, Valter Mărăcineanu și, de asemenea, pentru achiziții publice, un termen când încep procedurile de achiziție pentru parcarea de la Spitalul Județean. Și nu s-au făcut nici cel mai mic pas pentru aprobare. Mai mult, sunt oamenii din Ludașul Schelei, din Banovița, care vin la noi, la primărie, și sunt exasperați de faptul că întreg acest Consiliu a promis că va face niște lucrări și n-au fost. Colegul meu asta dorea să știe aici în ședință publică în ce fază sunt. Bun, dacă nu este domnul viceprimar, sunt de acord cu dumneavoastră. Liviu Nicolicea, în ședința de Consiliul Local al municipiului Turnu Severin de astăzi, a dezvăluit că Gherghe i-ar fi pus pe șefii de servicii și de birouri din primăria în care încă stă, cu toate că este incompatibil găsit și dovedit de ani, să nu pună la dispoziția consilierilor și a viceprimarilor actele financiar-contabile. Gherghe, ce-i tu de ascuns? Am încercat să aflăm punctul de vedere al lui Gherghe, dar acesta, când vede reporterii Galaxy TV, se comportă precum dracul cu tămâia. Și aici o să rugăm în ședință publică pe cei din aparatul primăriei, pentru că altfel degeaba le spui, domnul primar le-a interzis să aibă legătură cu reprezentanții Consiliului Municipal. Oamenii vin și ne spun că au semnat o hârtie prin care li s-a interzis să ia legătura cu viceprimarii sau cu consilierii. O să dau și câteva exemple aici, dar nu vreau să ne devalăm sursele. Eu personal am depus în data de 31 martie, acum aproape o lună de zile, 3 proiecte de hotărâri de Consiliul Local, care în acest moment nu au intrat pe ordinea de zi. Nu au fost puse pe ordinea de zi. Eu aș vrea să îi spun domnului secretar, care evident că știe foarte bine legea, aș fi vrut să-i spun și personal domnului primar, văd că a plecat mai devreme, că nepunerea unor proiecte de hotărâri inițiate de consilieri pe ordinea de zi reprezintă chiar o faptă cu relevanță la nivelul penal. Nimeni, indiferent cum îl cheamă și cum se numește, nu poate interzice unui consilier local să inițieze proiecte de hotărâri, nimeni nu poate bloca dreptul unui consilier local la inițiativă în cadrul Consiliului Local. De aceea am vrut public să atragă atenția, în special primarului, să nu blocheze, da, dreptul consilierilor locali de a depune proiecte de hotărâri. Că până acum văd că asta face, într-o formă sau alta, direct sau indirect. Iar doi, precum știți și dumneavoastră, că e o chestiune deja mai mult decât publică, inclusiv posturi naționale au prezentat cu lux de amănunte, aș putea spune, acest subiect. Există cel puțin 4 decizii care sunt publice și noastre de aveți pe CD-ul deja, că bănuiesc că au fost date. Există 4 decizii emise de Curtea de Conturi în baza unor controle efectuate în ultimii 4 ani de zile la primăria municipiului Drobeta Turnu Severin. Și vreau să solicit direcției economice, văd că doamna Carianu nu este prezentă, vreau să-i solicit public ca până la ședința următoare să facă o informare exactă, cel puțin pe acei 4 ani de zile care sunt vizați de Curtea de Conturi, care sunt prejudiciile, ce măsuri au fost dispuse și câți din acei bani au fost recuperați. Și câți au fost, evident, nerecuperați până în acest moment și stadiul pe fiecare situație în parte. E o chestiune de interes public care trebuie lămurită cât mai urgent. De asemenea, cu o paranteză de rigoare, regret faptul că domnul primar nu este prezent, că cred că era cel mai măsură să ne lămurească.